vină pentru că pleacă la spectacol. Oamenii care au treabă astăzi și-au făcut timp și vă mulțumesc din tot sufletul. În primul rând aș vrea să vă mulțumesc tuturor care v-ați adunat aici și aș vrea să vă uitați lângă voi și să faceți cunoștință între voi. Că suntem oameni care împreună putem să schimbăm lucruri care păreau de neschimbat în țara asta. Nu, sunt într-adevăr aici oameni care fac asta de mulți ani și cred că ei ar trebui să ne spună mai multe. Eu vreau doar să vă spun că m-am săturat. M-am săturat în orice colț de țară, la orice intrare în sat, să vezi animale care mor de foame, animale care se uită la fiecare mașină ca și cum așteaptă pe cineva să le ia acasă. Haideți împreună să schimbăm chestia asta și să devenim o țară de care să fim mândri. Vă mulțumesc! Bravo! Bravo! Am primit o veste foarte bună. Nu o să vă vină să credeți. Un fost jucător din generația de aur este alături de noi, împreună cu soția lui, Ionuț Lupescu. Îl rog să vină pe Ionuț Lupescu în față. Până când vine Ionuț Lupescu, Noami Dinescu, ești prin zonă. A făcut antibiotice toată săptămâna și mi-a zis, dacă mă fac bine, vin. Noami Dinescu, Dana Săvuică, vă rog mult, veniți în față, veniți alături de noi. Și vreau să se vadă pancardele, da, să veniți aici în spate cu pancardele, ca să se vadă despre ce vorbim. Plătim să ucidem în loc să prevenim. Stop incompetenței. Vorbim de incompetența autorităților statului. Noami Dinescu, Ionuț Lupescu, Drăcea, Dana Săvuică, vă rog tare mult veniți în față. Camelia Băcanu, dacă e de sosită, vă rog tare mult, pentru că prima parte vreau să vorbească persoanele publice, iar apoi vom vorbi noi asociațiile. Așa că, Corina Băcanu. Călăraș. Unde e? Delia Bota. Dacă ajung